Pentru că spațiul ne-a permis, clientul a ales această insulă tip bucătărie în care poate servi masa alături de familia lui. Având în vedere că este o bucătărie open space, această insulă face tranziția dinspre bucătărie spre zona de living și pe această parte clientul a ales împreună cu designerul un accesoriu de riflaj din MDF vopsit astfel încât din această parte a livingului se poate observa ceva frumos vizual și care se integrează perfect în zona de living. Pe acest blat poate lucra și își poate pregăti mâncarea așa cum își dorește, accesorii moderne. Această insulă dispune de toate spațiile necesare pentru bucătărie. Avem mașina de spălat rufe, avem spațiul de depozitare gunoi care trebuie sortat selectiv, avem mașina de spălat vase. Și această insulă este accesorizată cu această bandă aurie care se regăsește și în această chiuvetă pentru că această bucătărie a fost realizată pentru a fi un tot unitar cu aceste accente care se leagă foarte bine și fac această tranziție de la bucătărie la zona de living foarte naturală și foarte simplă.